Ok, deci s-a ajutat și bine, cred că și mai mică. Am jucat pe contul meu. Și să jucăm pe hartă. Zic să luăm prima dată pe Jackie. Jackie e foarte bună. E foarte bună. Bun. Nu văd că nu vorbește pe mama, nu știu dacă nu. Omor bun. Ok, deci pot să-l omor pe Bull, se pare. Dacă telefonul era mai mic. Ok, deci s-a uitat și bine, parcă să... Deci era început alt episod, da, nu, bună. Dar sunt și într-un clan. Ok, deci, odată mi s-a șters contul la atâtea trofee. Uitați, la atâtea. Dar, până atunci am făcut-o pe Emz, să uitați. 8000 de trofee. Și prima dată, hai să luăm doar să o luăm pe Roza. Nu pe Roza. Cred că am să-l iau pe Bull. Găsim ce zis în clan? Bun venit! Bine, ne gândesc. Haide. Bine. Deci cam acesta a fost episodul. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați pe clopoțel de like. Eu am fost Diana și papa.